Marcat de Sergiu Nazar. Se pregătește să execute corner. O face până la Omid Guluza de un șut bun al azerului și din nou intervine. Un șut cu efect reține Orest Budiuc. Se grăbește acesta. Repune nevoios. Recuperează Omid Guluza. De ce șut are acesta? Balon deviat și marcat de Sergiu Nazar. Se pregătește să execute corner. O face până la Omid Guluza de un șut bun al azerului și din nou intervine. Trecut reușea să marcheze la Tiraspol în duelul cu Șerif. O minge care lovea în spate, un balon trimis de departe. Era Balul, foarte multe competiții au fost amânate, suspendate. Acțiune interesantă pentru Speranța. Iacovlev este în careu, însă și-a prelungit prea tare balonul și este doar minute. În meciul cu Zimbru, atunci Oleg Martin, marcatorul golului de astăzi, a fost scos de pe teren. Vedem acum pe Martin. De poartă. Am jucat scurt, nisporenenii Tiehi până la Starș. Pressingul lui Guluza de recuperează Jardan și să vedem bună această. Ecev. Urmează faza de atac a celor de la Milsami. Recuperează Smirnov pe partea dreaptă în apărare. Guluza de, minge pentru Dedov. Dedov cade după duelul avut în care ambele echipe au încercat să surprindă defensiva echipei adverse. Bolohan. Guluza de prelungește. Nazar este primul care ajunge la balon. Pasă însă moale. Foc. Degajează Calancea. Ghecev pe spate. Bogdan atent de lângă Volkov. Guluza de. Prin alunecare îi pasează lui Ioan Dragan. Ioan Dragan are prin planul cu Sania. Minge din nou scurtă. Starș este cel care respinge, urmărește Guluza de acest balon, dar și Iacovlev, jucătorul de Azerbaijan, însă a protejat bine balonul. Gaiev scoate în stânga. Pereze, roși albaștri. Ghecev. Alunecare neinspirată din spate a lui Antoniuc Adeneaur. Și cel mai probabil curând va schimba ceva în formatul, dar acestea sunt alte detalii. Stână pe partea stângă, reușește să treacă de Guluza de, revine 0 și trimite în afara terenului. Cel care se recuperă, va schimba. Iacovlev reușește să stopeze balonul. Iacovlev se întoarce de lângă Bolohan, trece de Bolohan. Guluza de prin alunecare, trimite însă în afara terenului. Balon stânga la Vacarciuc. Lasă mingea și trece inteligent la această fază. Olu. Și un fault. Lui Pătraș. Hiri. Acum Dragan întoarce spre Amidă. Stică vine în spate. Anticipată bine de capitanul Bolun. Și acum Guiganov, minge pentru Kalugher, recuperează Vorheieni, Martin. 0. FC Florești, Petrocub Hâncești 0-4. Dinamo Auto Tiraspol, Dacia Buican Chișinău 1-0. Și Zimbru Chișinău, jumătate de teren, elevul lui Serghei Dubrovin. Bun această pasă a lui Guluza de complet demarcat pe partea dreaptă. Pentru Ghecev, mai bine plasat Constantin Bogdan. Se înalță Slivka de lângă Dedov, balon trimis însă până la jucătorul din Azerbaijan, Guluza de. Din nou Alexandru Dedov. Minge întoarsă în spate pentru Bolohan. Nu este un cadru foarte larg, însă la fazele din apărare. Cărenului de lângă Dedov. Alexandru Dedov și Ciopa. El la Zimbru a avut prima repriză, mai multe întreri dururi, unul contra celuilalt, ambii fiind avertizați. Antonio Arhiri a fost apoi ajutat de capitanul Vadim Bolohan și acum Omid Guluza de o pasă spectaculoasă pentru eliminarul UEFA Europa League, iar următorul tur a ținut în șah la Chișinău Partizan Belgrad, de partea cealaltă Milsami. Acum un sezon era una dintre ei. Un întors în spate. Bolohan, o minge înălțată spre Rusnac. Este în apropiere Guluza de
Cel care acum încearcă să-l angajeze pe Nazar, nu a fost offside la Nazar, se întoarce spre planul. Și din nou Emil Sami în pressing în apropiere de careul lui Kovalov. Iar Zimbru pierde posesia. Foarte echilibrată prima parte, am văzut și statistica înaintea pauzei. La toate capitolele erau la egalitate cele două echipe. Amită cu o minge trimisă la Gimp. Amită cu o primă poază pentru Arhiri. Arhiri elegantă depășește la fața lui Benedict Mioci. Pregătit să intre și Oleg Martin. Schimbare ofensivă pentru Serghei Dobrovin.